Salutare, dragi prieteni! A murit Papa Francisc, toată lumea se înghesuie să meargă la înmormântare, Donald Trump o să fie și el acolo prezent. S-a anunțat și J.D. Vance, care fusese cu o zi înainte, a insistat să-l vadă pe papă. Mulți spun că J.D. Vance l-a omorât, nu voit, vizita lui și insistența lui de a se întâlni cu papa l-ar fi omorât pe papă, dar acum papa oricum era bătrân, avea 89 de ani, era foarte bolnav, slăbit, oricum nu mai avea mult, deci n-ar rost chestiile astea, tot felul de, încercări din astea de manipulare, pentru că problema e în altă parte. Problema este în direcția în care, după ce au făcut invers decât le-a cerut Papa Francisc, cei din administrația Trump, acum se înghesuie cu toții, dau buluc la înmormântare, o să-i vedeți pe toți la înmormântarea papei. Papa care le-a cerut să nu dea afară migranții, să nu-i alunge, să nu-i deporteze, și iată acești oameni din administrația Trump au și pretenția ca viitorul papă să fie american, să fie de origine americană, de parcă Papa Francis nu era tot din America. America de Sud, da? Tot o Americă era, nu? Lăsând gluma la o parte, mi se pare foarte, foarte aberant ceea ce fac oamenii din administrația Trump. Presiunile astea, de parcă ar putea ei să influențeze în vreun fel votul în conclav. Nu o să poată să influențeze niciun vot și eu sunt convins că Donald Trump și administrația sa nu vor primi satisfacția asta de a avea un papă din Statele Unite ale Americii după tot acest tărăboi și toată această atitudine ostilă față de lumea liberă și o atitudine necreștină. Trebuie să o spunem pe asta pentru că au avut o atitudine profundă necreștină, în contradicție cu ceea ce religia creștină, cea catolică, cu ceea ce Papa Francisc a promovat în ultimii 12 ani. Dar nu lungim prea mult, aceasta a fost doar o introducere. Principalele subiecte ale analizei noastre de astăzi sunt: rușii au lansat un atac masiv cu drone la Odessa, au izbucnit incendii și sunt victime. Veți vedea pe parcursul acestui material, sunt mai multe știri de acest gen pe care o să vi le prezint. Gărzile naționale capturează un grup de infanteriști ruși, gărzile naționale ucrainene. Mergem la o știre foarte, foarte interesantă. Gradul de aprobare a lui Donald Trump în SUA a scăzut la cel mai scăzut nivel de la începutul președinției sale. Ministrul francez de externe numește armistițiul de Paște al lui Putin o cascadorie de marketing pentru Trump. Și mai avem o știre foarte importantă astăzi. Pe măsură ce tensiunile cresc în ambasada SUA de la Kiev, fostul oficial rupe tăcerea. Vedem niște lucruri foarte grave care s-au întâmplat în ambasadă, la final, în ambasada americană de la Kiev. La final vă prezint, așa cum știți, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și a analiștilor Deep State. Rușii au lansat un atac masiv cu drone la Odessa, au izbucnit incendii, sunt victime. Șeful regiunii Odessa, Oleg Kiper, și primarul orașului Odessa, Gennady Tukharnov, au raportat și au arătat consecințele unui atac masiv al dronelor rusești asupra orașului în seara zilei de 21 aprilie. 3 persoane au fost rănite. Vedem blocurile care sunt avariate. V-am promis că o să vă arăt mai multe astfel de informații pentru a vedea de fapt cu ce se ocupă rușii. Rușii atacă obiective
de infrastructură civilă, omoară civili, rănește civili, rănesc foarte mulți civili. Da? Hai să mergem să mai vedem niște știri de genul ăsta. Rușii au lovit cu Pianscu. 7 răniți, 10 de case distruse. Iată. Da? Ca să nu mai existe niciun dubiu că pacea lui Trump, armistițiul, așa cum vom vedea imediat într-o știre, pentru că mi se pare foarte, foarte interesant ce spune ministrul francez de externe, care numește armistițiul de Paște a lui Putin o cascadorie de marketing pentru Trump. Cumva să spele imaginea lui Trump, să nu pară Trump un berbec. Putin a anunțat, a decretat acest armistițiu care a fost fals, așa cum am văzut. Ministrul francez de externe, Jean-Noël Barrot, a declarat marți pentru France Info că așa numitul armistițiu de Paște, anunțat de către liderul rus Vladimir Putin, a fost o operațiune de marketing pentru a câștiga încrederea președintelui american Donald Trump. Acesta spune în Politico: armistițiul de Paște pe care Putin l-a anunțat oarecum pe neașteptate a fost o operațiune de marketing, o operațiune de momeală menită să împiedice președintele Trump să devină mai nerăbdător și mai supărat. Potrivit șefului Ministerului de Externe francez, armistițiul temporar pe care pe care Cerberul, pe care șeful Kremlinului l-a anunțat sâmbătă și pe care Kievul l-a acuzat imediat și în repetate rânduri Moscova că l-a încălcat, a fost doar pentru spectacol. Se pare că Rusia a respins oferta de încetare totală a focului, propunând o listă lungă de condiții care ar întârzia implementarea acestuia. De asemenea, Rusia a încălcat în mod repetat acordul convenit de a nu lovi infrastructura energetică ucraineană timp de 30 de zile. Și știm foarte bine că președintele Trump este din ce în ce mai îndoielnic că poate reuși să pună capăt războiului. El spune că este furios pe Putin, în timp ce îl critică pe președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Deci ceva de genul strigă face galerie la Putin, dar de fapt îl urechează pe Zelensky. Gărzile naționale capturează un grup de infanteriști ruși, gărzile naționale ucrainene. În direcția Kupiansk, luptătorii batalionului 2 al brigăzii a 15 a Gărzii Naționale Karadaga a capturat un grup de infanterie inamic care încerca să își pună un punct de sprijin în zona de responsabilitate a unității ucrainene. Și vreau să vă reamintesc că pe data de 21 aprilie a devenit cunoscut faptul că parașutiștii ucraineni împreună cu unitățile învecinate au capturat 9 soldați ruși în regiunea Kursk. O știre foarte interesantă: gradul de aprobare publică a lui Trump în SUA a scăzut la cel mai scăzut nivel de la începutul președinției sale. Ne spun cei de la Reuters Ipsos, care au realizat un sondaj. În prezent, aproximativ 42% dintre respondenți aprobă performanța lui Trump ca președinte, în timp ce în urmă cu 3 săptămâni, într-un sondaj similar Reuters Ipsos arăta 43%, iar imediat după inaugurarea lui Trump, în ianuarie, 47% au aprobat munca lui Trump. Deci, în acest ritm, Trump ajunge la finalul anului cu o susținere de maxim 30%, ceea ce este foarte, foarte prost. Este groaznic pentru un mandat prezidențial american la început, doar la începutul mandatului. Să vedem ce se întâmplă, iată, pe fosta ambasadoare americană la Kiev. Pe măsură ce tensiunile cresc la ambasada SUA din Kiev, fostul oficial rupe tăcerea. În timp ce președintele Trump urmărește o apropiere de Rusia, ambasada țării la Kiev se confruntă cu tensiuni interne. În urma schimbării în administrație, Bridget Brink, care era ambasadorul SUA în Ucraina în 2022, a fost prinsă într-un friendly fire, într-un foc încrucișat. Brink a încercat să se alinieze la poziția mai dură a noii administrații Trump față de Ucraina. Ea a susținut public
Casa Albă după întâlnirea dezastruoasă a președintelui ucrainean Zelensky la biroul oval. Schimbarea în retorică a atras atenția oficialilor ucraineni. Zelensky a chemat ambasada SUA cu privire la mesajul lor slab în urma unui atac rusesc deosebit de grav, de mortal, asupra Crivoi Rog la începutul lunii aprilie. Deci ambasada americană a făcut păinieznaiul, nu știa nimic, nu a zis nimic, a tăcut din gură, nu a condamnat nici măcar o secundiță această crimă de război. În cele din urmă, Brink și-a dat demisia pe 10 aprilie, cu doar o lună jumate înainte de a marca 3 ani de funcție, în funcția de ambasador al SUA la Kiev. O sursă din comunitatea diplomatică occidentală din Kiev a declarat că Brink a părăsit orașul pe 21 aprilie. Ambasada nu a confirmat public și nici nu a comentat motivele demisiei ei. Potrivit diplomaților occidentali staționați la Kiev, Brink și-a dat demisia din cauza dezacordurilor politice cu Washingtonul. Și trebuie să spunem că ofițerul serviciului extern Craig Cook, partea serviciului de presă al ambasadei, și-a dat demisia în februarie, cu puțin timp înainte de întâlnirea Trump-Zelensky din biroul oval. În scrisoarea sa de demisie, care a fost arătată celor de la Kyiv Independent, Cook a criticat punctele de discuție papagalizate de la Kremlin. Adică, ce înseamnă puncte de discuție papagalizate de la Kremlin? Retorica nemestecată a Kremlinului, care era promovată de către ambasadă, cât și de către administrația Trump, așa cum se întâmplă și în România în momentul de față. Ambasada Statele Unite ale Americii de la București, din România, ne urechează pe noi de ce am anulat alegerile și nu a permis președintelui rusofil, Călin Georgescu, candidatul manciurian al Kremlinului, să devină lider maxim în România. Deci, despre asta e vorba. În scrisoarea sa de demisie, văzută așa, el a criticat de asemenea tăcerea arsurzitoare a conducerii ambasadei. Cook a mai numit acordul cu minerale esențiale SUA-Ucraina unul de jefuire a Ucrainei. Mergem mai departe, în ziua 1154 a războiului din Ucraina, 22 aprilie, rușii au pierdut în Ucraina 1130 de militari, 4 tancuri, 19 vehicule blindate de luptă, 26 de piese de artilerie și un mijloc de apărare antiaeriană. Și lista cu pierderile în integralitatea ei în ultimele 24 de ore, cât și în prima coloană pierderile de la începutul invaziei, o vedeți în acest loc, în aceste imagini. Bun, mergem la fronturile în viziunea Deep State, să vedem dacă au existat mișcări de fronturi în sud. Așa cum se observă, în zona de sud n-au existat mișcări. În zona Pokrovsk, de asemenea, nu cred că au existat. Iată, ucrainenii au reușit să recaptureze o zonă, aici undeva un triunghi, așa cum se poate vedea, de 1 kilometru pătrat maxim, deci nu este o zonă foarte mare, o zonă, să zic așa, care să fie semnificativă. Și în această zonă a Torețcului vedem niște modificări minuscule, așa cum se pot vedea în această zonă, zone în care rușii atacă, dar n-au pătruns încă. Ceasov Iar este o zonă în care frontul stagnează de câteva săptămâni bune. Aici avem zona Kupianskului, care, așa cum se poate vedea, nu prezintă modificări semnificative. De fapt, frontul stă pe loc. Iar în direcția Vovceansk
și ne vom uita și spre Sumă, Zaporojie. Vedem că ucrainenii au reușit să păstreze această bucată de teritoriu care dinainte de Paști, din 16, 17, 18, 19, 20, 21, n-au mai suferit modificări esențiale. Mergem pe repede înainte pe evaluarea campaniei ofensive rusești la 21 aprilie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Putin a respins propunerea lui Zelensky din 20 aprilie pentru un moratoriu temporar asupra atacurilor pe rază lungă de acțiune împotriva infrastructurii civile. A refuzat oferta lui Zelensky de a prelungi armistițiul de Paște de 30 de ore și a încercat să justifice recentele atacuri rusești împotriva țintelor civile din Ucraina. Putin și-a reiterat respingerea încetării integrale a focului pe care Zelensky și SUA le-au oferit. Mass media de stat rus a amplificat apelurile șefului de ocupație din regiunea Herson, Vladimir Saldo, pentru concesii teritoriale suplimentare din partea Ucrainei în zonele asupra cărora Rusia nu a depus încă revendicări oficiale. Și vedem aici foarte bine, este o hartă cu ocupația rusească, potrivit lui Vladimir Saldo. Saldo ar mai vrea și această bucată de teritoriu din Ucraina, de dincolo de râul Dnipru, da? Un lucru pe care ucrainenii nu o să-l ofere fără luptă. Sunt convins de acest lucru și cred că rușii nu au cum să ajungă în această zonă decât cu niște pierderi foarte, foarte mari, pe care nu cred că și le permit în momentul de față. Apelul lui Saldo pentru pretenții teritoriale suplimentare ale Rusiei de-a lungul râului Dnipru este în concordanță cu alte declarații oficiale ale Kremlinului, deoarece Rusia continuă să facă cereri teritoriale extinse Ucraina fără a oferi nicio concesie proprie. Și nu pot să mă gândesc la faptul decât că Rusia este o țară imensă, cea mai mare țară din lume și așa, pe furt de teritorii de la vecini, s-a tot mărit și a ajuns să dețină în momentul de față cel mai mare teritoriu și nici așa nu le ajunge. Au 150 de minorități etnice în Federația Rusă. Eu cred că Rusia stă pe un butoi de pulbere care oricând poate să explodeze și de la economie o să li se tragă în momentul în care ei vor vinde tot mai slab petrol, adică la prețuri tot mai mici, se vor prăbuși economic pentru că nu sunt nimic altceva decât cea mai mare benzinărie a lumii. Apelul lui Saldo pentru pretențiile teritoriale suplimentare ale Rusiei de-a lungul râului Dnipru este în concordanță cu alte declarații oficiale ale Kremlinului, deoarece Rusia continuă să facă cereri teritoriale extinse Ucrainei fără a oferi nicio concesie. Asta vrea de fapt The New Russia, noua Rusie, nova Rusia. Asta vor ei să ajungă aici și să pună lăbuța și pe Moldova și dacă se poate să România să devină și ea un stat suzeran, din stat suveran, și atunci ar fi foarte mulțumiți. Din păcate pentru ei și din fericire pentru noi, Ucraina și Uniunea Europeană nu o să accepte aceste lucruri prea ușor. Și acum trecem la hărți. Hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 21 aprilie. Avem aici Belgorodul, Sumă, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk și, așa cum vedem, nu mai sunt prezentate ultimele Zaporojie și Ierson, probabil pentru că n-au existat lupte în această zonă. Cu acest ultim detaliu, vreau să vă mulțumesc pentru că ați urmărit până la final acest material, iar dacă ați găsit lucruri utile în acest videoclip, să nu ezitați
să îl distribuiți mai departe pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!